ziua! Astăzi vom face plăcintă cu ciuperci. Pentru această rețetă ne trebuie 2 foi de aluat care cântăresc în total 800 de grame, 1 kg de ciuperci pleurotus sau champignon tăiate în pătrățele mici, patru ouă, 2 cepe tocate fin, o 100 de grame de cașcaval ras, 4 linguri cu ulei, o lingură cu pezmet, plus încă alte 2 linguri cu pezmet pentru tapetat, sare și piper după gust și pentru uns un gălbenuș amestecat cu 3 linguri cu lapte. Punem uleiul la încis într-o tigaie încăpătoare și când s-a încins adăugăm ceapa. O călim pentru 2 minute, amestecând din când în când. Când ceapa s-a înmuiat, adăugăm ciupercile. Amestecăm și le lăsăm pe foc până ciupercile își pierd din volum și se evaporă toată apa din ele. Între timp mai amestecăm pentru ca ciupercile să se gătească uniform. După 10 minute adăugăm sare și piper. Amestecăm. Și închidem focul. Apoi adăugăm pezmetul, amestecăm bine și lăsăm ciupercile să se răcească. Peste compoziția cu ciuperci punem cașcavalul. Amestecăm puțin. Apoi batem puțin ouăle. Și le punem și pe ele. Amestecăm bine totul. Și dăm compoziția deoparte. Am aici o tavă de 34 pe 24 de centimetri. O ungem cu puțin ulei. O tapetăm cu pezmet. Punem pezmet și pe margini. Punem bucata de aluat în tavă. Mai întindem puțin, să acoperim puțin marginile. Punem puțin pezmet peste foaie.
Apoi adăugăm umplutura. O nivelăm. Aducem cele două margini care sunt mai lungi peste compoziție și punem și cealaltă foaie de aluat. Dacă avem surplus, îl tăiem și îl îndepărtăm. Surplus de aluat. Înțepăm bine cu o furculiță aluatul de deasupra. Ungem foaia cu gălbenuș și lapte. Luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 50 de minute, plăcinta cu ciuperci este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcorească puțin, apoi o putem servi. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să dați like. Abonarea voastră mă încurajează să continui să creez și să împărtășesc noi rețete. Veți primi notificări directe despre cele mai recente publicații. Să aveți o zi fantastică!